Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi am venit la prietenul meu și cum puteți vedea, acolo niște lemne și eu o să vă las niște cadre. Da, fraților, a venit și Gigi aici. Salută, Gigi, oamenii. Apăsați voi butonul de like și da, hai să vă las niște cadre.